salutare! Am revenit cu episodul 4 din Minecraft Survival. Să începem. Apropo, de data asta jucăm cu mod Trick Capitator, că ne-am cam săturat să tăiem așa de greu copacii. Cosmin, zi ceva și tu. Am zis! Ce ai zis? N-ai zis niciun salut. Am zis salut! Uite-te! Acum vrei să mă uit? Da, da. Întrerup filmarea dacă vrei să mă uit. Mi se sparte toporul. Uite câtă mâncărică am eu! Unde mi-e iron? Sparg mai repede asta de dark decât astea de lemn normal, adică din asta de stejar, știi? Da, ai văzut? Și sparg mai repede la dark. Da, știu. Și spargi și-ți dă și mai mult. Da. Când mi s-a dus toporul, încă. Da, mie mi s-a dus, că mai aveam aproape jumătate. Apropo, dacă nu ați văzut, am renovat grota. Bine, acum nu mai putem să spunem că arată a grotă. Eu am renovat, da. Da, tu, că eu, na, da. După cum vă amintiți, am pierdut casa, am căutat off-camera și na, am găsit-o la loc, de fapt Cosmin a găsit-o. Așa, vezi, dacă nu eram eu pe serverul ăsta, ce făceam? Da, așa și am mai găsit două village. Da, am găsit două căști, cufere, pâine, 5 bucăți de obsidian, mai multe chestii. Cam atât, că doar lumea nu vrea să știe ce ai găsit tu. Adevărat. Eu cred că o să-mi fac casa pe munte, nu știu. Eu cred că episodul ăsta mă duc la minerit. Serios, frate. Nu, glumeam. Adică 2 episoade am fost în mină. Tu? Și acum vrei să intrăm iară? Bă, dar ce greu spar copacul acum. Mie mi se duce... mi s-a dus toporul. Trebuie să văd dacă găsesc drumul să plec așa. Da, să vom încerca să nu mai folosim comenzi, adică kill, TP, mai multe chestii. Bă, văzut faza aia că dacă ți-ai apăsat shift și după aia nu mai apeși înainte să-l spargi, merge să... Uite, pac. Ce să faci? Ții shift și spargi mai repede, știi? Așa. Și nu îți dă tot copacul, îți dă doar o bucată. Dar apeși shift și când se spargă, ți-ai apăsat pe ăla și să-ți sparge mai repede. Mă rog. Îmi trebuie un topor nou. Mai bine îmi fac două. Eu mi-am făcut două. Cad copacii, Cosmin, unde îți faci casa? Habar. Da, am găsit... Piramidă. Nu, am găsit și piramidă și vechea noastră casă și eu mi-am luat patul, Cosmin nu știu, l-a luat. Mai eu am două paturi, ce fain. Tu ți-ai ocupat o cameră la mine, nu? Da. Ieși din camera mea, ieși. Nu. Ai plătit chiria? Da. Cât? Eu știu. Păi 2 bucăți de iron, hai. Da. 3, hai, ca să poți fac și ceva. Mă rog, trebuie niște lemn normal. Eu fac casa din dark. Wac. Atâta? Da. Și unde să faci aici? Eu cred că mă duc să-mi fac casa pe munte. Și din lemn alb, că se potrivește, albul cu negru, înțelegi? Da, încă nu m-am hotărât unde să fac. Mai pe scor negru de la Baba Ciocla alb. Fac pe ambele, faine, da. Ai găsit sugarcane? N-ai găsit sugarcane, eu am găsit. Ba, am sugarcane am uitat să plantez. Of, Doamne, maica, Doamne. Am un chest. Ce ai în chest? Sugar. De ce nu l-ai plantat? A? De ce nu l-ai plantat? Că ești nesimțit. Da.
Am un topor cu 0 folosire, îl vrei tu? Ne. Că, ba, pare eu că-i din piatră sau din lemn. Nu. A? Nu. Nu era fier. Sigur. Vine seara. Bă, eu mi-am făcut de fieră, nu ca tine. Da, și eu am de fieră. Hm. Să știi și tu. Bă, dar greu mai spar copacul. Știu. Mai ales să s-a de stejar. Eu din ăla de lemn alb, bă, sparge greu. Da. Băi, seară! Știu. Ești Vin și acasă? eu acasă, da, stai așa. Eu nu sunt acasă. Da, unde ești? Stai lemn alb. Da, și eu. Hai, bă. Parc mai repede lemnul cu shift-ul. Da, dar nu cade tot. Nu cade tot, dar ăstea așa mai mici, mai bine sparge așa. Noi suntem pe pașnic, cumva? Nu știu, cred. Da, eram pe pașnic. Dă-ți dau pe normal. Da, pe normal. Hai că eu drept spre casa. Stai așa să spar și o copacul și îmi dau temperatură. Hai, și o clipă și una. Ah! Ce-ai pățit? Fii atent, bat zombalău din spatele tău, bang, i-am dat crâncena. Bravo. Stai puțin, Cosmin. Să-l împing pe ăsta până acasă, de fapt, de rupe, nu-l lăsa. Să-l bag în casă și pe ăsta să nu vină monștri. Așa. Așa. Deschidem ușa. Intră în casă, putare. Bă, Intră în casă. Bă, am dat cu pumnul în tine ca să intri în casă. Să nu te bată zombalăi. Uite-te pe film. Bă, dar o torță n-ai pus tu aici. da, ce vrei să fac? Ca să punem noi torți aici. Mi-ai luat din chest? A? Mi-ai luat torții din chest? Ce să-ți iau? Nu, Torții. nu aveai torți în chest. Sau căul? Nimica nu ți-am luat, dar parcă aveai căul aici. Ce Ala. face? Am crezut că n-ai la căul. Dă-te, dă-te. L-am luat, ești nebun. Hai să dormim. Ce e asta? Ce e asta aici? Ce e asta? Haide, ia să dormim odată. Of, Doamne, ce te... Stai un pic să-mi pun... stai așa, știi ce vrei tu? Un ou. Bă, am dat cu ou în tine. Haide, bă, odată. Hai. Eu mă bag la somn. Bagă-te că eu trebuie să prăjesc. A, păi până în Ai zis că te bagi la... Uite câte furnale am aici nesimțitule. Eu acum am băgat la... Te culci? A? Te culci? Da. Bine. Culcă-te dacă te culci. Dificil omul ăsta. Eu sau tu? Mă duc să mă bag cu niște clipări. Bă, eu mă culc acum, dacă nu, eu nu mă mai culc. Acum ori deloc. A, că vin acum. Dacă insisti. Așa. Hai, te-ai băgat la somn? A? Bă, tu iar, uite, eu dorm fără armură, eu dorm mai confortabil. Tu iar dormi cu sabia în mână, Doamne. Ce? Lasă-mă. Eu dorm fără armură, îți mai șmecher. Da. Eu sunt mereu pregătit să-ți dau una meclă. Zis? Băle, fugi. Când nu-ți bun la PvP-uri, nu mă omorâ. Dacă mai omorât. Cât am scăzut? Mai abia o inimă, fraiere. Ia uite și scheletul. Ce bine stau scheleții în pădurea de Dark. Îți dă crâncena ție. I-am dat crâncena la un, da, la un din ăsta, la un zombalău. Da, bravo.
Am și un păiangăn. Merit. Ai fugit de mine, nu? Am pus armata pe tine. Da, că tu ești Herobrine. Da, tu nu știai că am pus armata pe tine. Mă duc să caut un loc de casă. Bă, bate un scheleții. El stă cu spatele la mine și mă nimerește. Wow. Deci fain, nu? Logica Minecraft-ului. A? Logica Minecraft-ului. Dar O, tu... ăsta ăsta imbecil. Nu mă lasă, mă apropii de el, că dă unul schelete prost. Mori! Ai luat foc, fraier, și te-ai băgat în apă. Aaa, ți-am dat crângena. Of, Doamne, scheleți ăștia. Bă, tu ai văzut cât sugarcane este pe mală? Da, Tu l-ai plantat? da, Unde l-ai plantat? pe acolo, fel. Unde ai plantat? Pe acolo, bă, nu ți-am zis? Unde pe acolo? Bă, deci menționez asta. Unde? În casă, Bă, cum? dacă și în episodul 4 doar tăiem copaci, Adică tu tai numai copaci, că eu mi-am strâns lemnul. da, și eu mă duc să caut un loc de casă. Mi-am strâns tot lemnul. Că văd că pe aici numai dar, cud, numai din asta. Numai Ionic, numai din asta. Trebuie să-mi iau mâncarea de porc, că... Da. Merit. Am luat ce-mi trebuia. Acum așa, acum hai. Merg cu 5 stecuri de ud, 21 și 21 de bucăți neprelucrate de dat acum. Eu nu mi-am luat tot lemnul la mine. Am luat un steak din ăla de lemn alb neprelucrat și de un steak prelucrat și 40. Hai, cam destul. Hai. Da, sigur ai zis. Cât lemn ai? Ia zi, tu cât? A? Cât lemn ai? 50 lemn de stejar neprelucrat, 36 lemn mesteacă neprelucrat, 64 lemn stejar negru și 48 lemn stejar negru. Ce? Mă faci să tușesc din cazul. La cât lemn ai? Pf, ai de cap, mai spartă! Bă, dar am și acasă. Ce ai acasă? Lemn. Eu mi-am luat tot lemnul care l-aveam. Eu nu. Adică nu tot, că mai aveam și acacia și din ăla, da. Unde vei tu acacia? Mincinosul. Aveam acacia într-un cufăr. Serios. Da, de când am... Aia, nu știi că am vrut noi să ne facem o casă în savană și am zis să explorăm. Ah, da. Da. Dar în savană era prea mult. Da, dar Și fac... așa, n-ai văzut că ne-am blocat numai în savană? Ce? Ne-am blocat în savană doar. Da, atunci da. Am găsit niște oi tonsi. Ne-am găsit niște oi netunsi. Ha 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 ha. Fă-l-o. Ce ai pățit? Mi-a rupt moțele. Spart torții. Tu ai spart niște flori Da, mov din alea înalte? da. Aici ai. Hă? Tot pe aici. Am fost pe acolo, da. Ai, deja puti. Cosmin, nu mă enerva. De ce ai? Tu nu bun la PvP. Hă? Ai zis că nu ești bun la PvP. Există clear. Există să nu mai filmez cu tine. Fac și o serie singur, ce așa de rău? Există să-ți dau copyright sau ceva din Da, gen. copyright. Bine, stai așa să intrăm în zile. Vrei să fac 1000 de canale, că poți să faci 1000 de canale dacă vrei. YouTube. Da. Așa, stai așa. Cum ai zis la canal? Răboi Master, așa. Așa, bravo. Răboi Master. Așa. Să-ți cau canalul. Asta, stai. Cum era... Stai așa, dacă nu ți-e să auzi tastatura aia, stai așa. Am tastatura, băi, chișat. Fii atent aici, așa.
Eu îs atent. Ah, da, stai așa, îți dau un dislike. Dă un dislike, așa, bravo. Așa să fac. Un câini Am dat dislike. a mors și așa nu trebuie. Am dat Am dat dislike. Bravo. Atât. A? Episodul 3 la început să te uitai la o găină. Da, așa. M-am văzut. Am zis că merge așa din început. Și te uiți la găină. Da. Dar ce se poate întâmpla? Chiar ce se poate întâmpla? Ce se poate întâmpla? Ce ai pățit? Ce se poate întâmpla dacă te uiți la o găină? Mori. Ți-ai damage. Adică tu ți-ai, că tu te-ai uitat la o găină. Ha, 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 ha. Bă, tu ți-ai găsit casă? Ți-ai găsit loc? Nu, tu? Nu. Da, trebuie să fac chiar o scală. Unde este? Câinile ăsta ține după mine. Ce? Atunci ce ai zis? A? De ce nu mi-ai zis că e o groapă aici? Las că ți-am făcut scară. Ce am făcut o scară, aici trebuie să fac parcurs. Uh-huh. Cuțu. Parcă erai bun la parcureu. Îți bun, tu ești bun, tu nu ești bun. Ești bun. Bă, nu mi-ți lume. Și-a pune cabal, hai. Bă! Hai, ce îmi vine să-ți spun acum? Bă, a zis... Așa, mersi. Acum am și la Gaba, nu. Acum pe unde să o iau? Nu mai da, ești prost. Eu, asta dă cu sabia. Bine, Ianică, bine, tu vrei să dau cu Hai, sabia? PvP acum. Hai. Mi-am căt în groapă, mi se duce sabia. Câte folosiri, man? 48. Destule ca să te omori. Stai așa, se din groapa asta, doamne. Bine, Ianică, bine. Bine. Unde este? Acolo. Nici nu te-am văzut. Mie mi se duce sabia așa să are chef de bătaie. A? Mie mi se duce sabia și tu ai chef de bătaie. Oricum, tu poți să mă omori acum, că mai am 4 inimi. Hai, vină cu a. Hai, vine. Hai, vină cu a. Te vede pe tine. Mă rog. Și așa încă au loc de cat. Că am pus eu pe aici. Mă enervează. What the fuck? Ce loc? Te-am catapultat. Eu n-am dat cu sabia, mârlanule. Păi pleacă. Bine, dar vrei să dau și eu cu sabia, nu? După mășav. Hai după el. Nu e Da, ce... pe ei. Bine, hai după ei, bine. Ai, că este mafă de fugit. Unde e? Ia uite, se camuflează pe zăpadă el, iar. Dacă mă leu ce... Bă, unde m-a ajuns? Dar nu fac asta aici. Bă, nu! Lasă-mă, nemernicule. Lasă-mă! Nimă, uite! Mâncă ceva, Ionica, mâncă!
chișat. Gata. Ți ajungi, bă, PVP. Tu sunt de... Da. Fugărește, bă. Dar n-ai face și tu alea că zic. Nu. Eu nu văd nimic. Apoi dacă eu m-am dus la un loc cu lavă. N-am niciun chef să fac asta. Eu am, dar nu știu unde. O fac pe muntele East. Pe muncă. Da. Mai bine făceam un episod din LOL și terminam. Mie nu-mi place LOL. Mie îmi place. Mie nu-mi place. Eu cred că mă duc acasă. Ah! În spate, ce dai mine? Te văd. Am omorât o oaie de cap. Bat cu pumnul, nu te bat cu pumnul! Aha, am activat bodyguard. Scheletul. Aaaa, creeperul! Mă inimă! Aha, frate. Ești pedepsit. Culc! Stai așa. Nu mai... Bă, dar ți-ai pus și tu patul ăsta, nimeni nu poate să-i spus. Unde că... Dacă nu știi să pui o scară... Băi, eu... Da, eu joc. Dă-ți să pun ușa la loc. Deci tu erai ăla care fură ușul de la bloc, nu? Ai nesimțit. Uite, mi-a furat ironul! Unde ți l-am furat? Că nu ți l-am furat. Aveam 28 de bucăți, unde? Băi, nu ți l-am furat, ești prost? Aveam 28 de bucăți. Băi, eu nu ți l-am furat. Poți să vezi și pe filmare. Să văd cum mi le-a furat? Cum nu ți le-am furat? Băi, câți pitici din ăștia, copii de village, infectați. Ca și tine. Tu ești infectat. Tu ești. Ești acasă. Nu! Nu! Fii atent că-l bag cu pumnul. Fii atent ce crâncea mi-i dau. Fii atent că-i dau la babaciuc. Oi? Și cu sabia, Ionic, Ionic, ți-a dat la babaciuc. Îți dau crâncena. Mi-ai dat și tu crâncena, așa cum să vin și eu cu sabia. Stai acolo, tot atâta ne batem. Oh! Cam atât cu acest episod. Cosmin nu mai da. Faci. S-a sfârșit episodul 4. Noapte bună. Bot, unde? Noapte bună, iar.